Salutare din Călugăreni. Un peisaj superb. În februarie. Suntem sub pod. Pe Neajlov. Apa e limpede. E drăguță. Încercăm o bibăneală. Uite urzicile. Avem urzici. Vai, dar ce mizerie. Vai, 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 vai. E bani? În jumătate. Da. Ah, da, uite, am văzut și eu. Cobor din ceva. Hai să nu dărâm podul ăsta, că n-am chef să... Exact acolo, la pește. Uite, îi vezi cum stau deasupra. Și pe jos. Mărișoare. Păi, sincer, ochii mei nu vede. Poate să fie și buruiană, nu știu. Da, a venit după ea. Păi, mai vine și buruiana după ea. Nu? Știi că bureana asta e periculoasă. Băi, dar nu mai dăm podul ăsta, că nu vreau să-l plătim. Dar nu poți să-l rupă. Vrei să mă dai de aici? Nu, nu mă ajută pe nimic. Stai că s-a întâmplat asta. În momentul când lovești podul, se produce o extorsiune al degajului. Uite, căzut de sus. Ceva apă. Am crezut că e pește care... Deci s-a produs o extorsiune. Deci i-am văzut. Tu i-ai văzut, dar... Și deci, acum. Am dubii. Știu, ai dubii cu vederea mea. Dacă n-am văzut, zici și tu, de ce n-am mai venit, dacă chiar așa ar fi? Ai venit tu aici. Hei. Mai sus, mai jos, uite ce frumos e și mai jos. Jos. Da. Trebuie să-ți fac eu loc. Arătam bine? Ia pe să ai grijă. Ce să fie? O mizerie de nedescris aici. Wow. Deci dacă vine cineva urzici din zona asta și te vinde în piață sub formă de urzici bio, te îmbolnăvești de toate bolile pământului. Ce mizerie poate să fie? Că Năluca o văd și eu. Da, aici, da. Dacă puteai să te duci mai jos aici, dar nu prea, e cam riscant. Ce? Cred că am văzut-o, dar... Deci peștii s-au văzut la un moment dat. Au venit după năluca asta, după gumița asta. Da, ori guma e prea mare, ori viteza prea mare. Să dau acolo, cum aș vrea să dau, uite, așa, pe lungul ăsta.
Încearcă să te mai duci un pic încoace, eu știu, dar e delicat. Salcia începe să înfrunzească, să înverzească. Îți mai acord vreo 2 minute. Cum ți se pare? Perfect. Chiar e suficient. Nu mai delectez cu natura asta. Superbă. A, uite și pe malul ăla. Abia acum am văzut ce e. Așa e peste tot, pe lângă toate localitățile. Da, nu mai e loc să ne băgăm. O să o luăm ușurel așa, spre înapoi. Și o să mai pescuim, nu ne oprim, bineînțeles. Dar, o să revenim cu un filmuleț din pădure. Să vedeți ce peisaj superb în pădure. Oare ce floricele or fi? Viorele. Viorele. Ia întreabă, mă, ia vezi ce zice prin copii. Uite, pescari. Ați prins ceva? Ați prins ceva? Da? Și ce să prinde? Unde? Da? Mai taie puțin din el. Hai că-i prinde în sus. Hai că am găsit niște pescari, adevărați pescari mincinoși. 10 kg la tuburi. Hai să vedem, să aflăm pontul cel mare.